Ok, voi filma astăzi, voi filma cum voi reuși, voi spera să fac toată mașinuțele astea să se ducă în cutia aia. Se poate? Am reușit. Bravo mie! Am reușit! LOL! Este! Epic fail! Noroc, câteodată. Ok, să trag peste mașina asta. Ok, am reușit, eu am filmat, sunt Mihnea și sper să mă repezi în niște videouri. Asta a fost episodul 1, o să-l uploadez peste câteva zile, sper să fie pe YouTube. Ok, la revedere!